3 și... Salutare toată lumea și primul găsit la un nou episod de Skywars alături de Corel. Zic ceva, Corel? De magnificul Corel. Adică, da, eu. Nu se refer la el. Hai pe o arenă. 10, nu. Hai pe 12. Da, am intrat. A, uite-te, uite-te, uite-te. Unde, mă? Ăla ești tu? Uite. Da, te văd, te văd. Da. Sper să nu mai avem lag cum am avut în meciul ăla, numai că am câștigat cu ajutorul lui Corel. Pentru că e noob și nu știe dacă nu puneam lavă. Am Ender Pearl, am Ender Pearl. Ce faci? Am și eu Ender Pearl, du-te. Unde să mă duc? La mid. La mid? Bă, nu mai vorbi cu mine în engleză, vorbește în română, că... Bine, hai la spawn repede, amândoi. Am venit și eu nu... Uite-te sus, în spate, jos. Stai că eu nu sus aici și îl bat, săracul de el. Bă, avea doar un chest pe de iron, săracul. Mi-e milă de el, mi-a fost milă de el când l-am omorât. Îmi dai și mie un chest play sau ceva gen? A, uite, te văd. Uite, am un chest play pentru tine. Dar doar pe ăla l-am, atât, să știi. Ok, l-am aruncat pe unul. Mai trebuie doar un arc și l-arunc. Du-te, frate, era să-l arunc. Să-mi zici dacă găsești vreun power 5. Bine. Și îmi dai mie, te rog, arcul, că eu mă pricep mai bine în arc. N-am power 5. Power 4, ceva. Eu am power 1. Iar îi lag. Bă, unul trage cu arc. Gata, smort. Mai am o jumătate de inimă. Taci, Corel, taci, că vine ăla după mine, taci. Că te aude. Oh-oh. Bă, dar niciun power Mie mi-o zis noob? Da, ție. Oh my god. Nu cred că l-a infuriat omorât? pe... Nu m-a omorât. Nu cred că l-a infuriat pe... Heriol. Regele PvP-ului. Adică eu. Adică eu. Bă, dar tu iei tot de aici. Dă și mie o cască. Bine, uite încoace, uite așa, ți-am dat acolo, ia uite. Îți dau și papuci, ia și nu, sabie, am uitat să-ți dau. Vezi că acolo am lăsat o sabie. Am o sabie enchantată. Deja. Zi așa. Ai ceva golden apple? Nu, n-am golden apple. N-ai golden apple? Că mai am aproape jumătate de inimă. Da, vino încoace. Vino încoace și dă-mi. Am jumătate de inimă. Am jumătate de inimă, Corel. Glumesc, n-am jumătate de inimă. Aveam mai multă. Ce? Power 5? Ai găsit? Ia un chest plate, ia. Ai găsit Power 5? Nu, power 3. E bună la dă-mi. Că eu am Power 1. Dă-mi Power 3-ul. Ia. Power 5. Bă, mi-au făcut ce surpriză mi-ai făcut. Stai să vezi ce capac îți dau peste ureche. Te rog, tati, nu-mi da. Uite ce-mi dă el, mă. 5. Ok, ai vreun Ender Pearl să-mi dai? Ca să nu... Ai vreun Ender Pearl să-mi dai? Un Ender Pearl? Da. Dă-te din fața mea că-ți dau un arc. În spate. Fugi. Mamă, ce lag-i! Nu m-a aruncat în void, săracul de el. Ce nablist, traplist. Trap Nation. Hai, frate, dacă are curaj să vină aici. Eu am omorât 2. Are arc. Dar n-are power 5 ca mine. Deci nu-i boss. Nu-i boss. Nu mai am arc. Nu mai am săgeți. Ce arc? N-am Oh săgeți. my god, unde ești? Nu știu, mă omoară unul, cred că cu arcul, dar sper să nu facă crize, să mă omoare instantaneu. Te-ai bătut cu el? Are hack. N-are hack. Are.
Bă, frate, are hack! Bine, hai pe altă arenă. Hai pe... Pe care? 15. Nu. 12. 13. Bă, 12, nu... Așa, 12. 12. Mă vezi? Nu te văd tu. Ne. Îl văd pe Moș Căciulă eu. Da. Hai. Cam ciudat textura asta care o am. Power 3, bun, tu n-ai ce căuta aici. Eu am Power... luat-o pe aia lui Rafael. What? Dar tu cum? Îmi dai și mie? După filmare, după filmare. La unele videoclipuri le pune și tu doar dai click acolo. Am Ender Pearl. Ce mai zici de mine? Eu am Ender Pearl. Ce crezi că... Bă, păstrează-mi și mie o cască, vino repede de la mine, că fac un turn mai Dar nu mare știu. de tot. A. Haide. Uite, fac. Vezi? Nu. Că-i spawn-ul și scrânge în fața lui. Și nu văd nimic. Vezi? Nu-l văd. Stai, m-am dus la spawn. Îmi trage cu arcul în mine. Corel, îs mort. Te rog, zic că îs mort. Te rog, zic că nu-s mort. Corel, gata. Aici mi-a fost. Mi-a fost... Oh my god! Dude! Cât noroc să am! Deci cât noroc să am! Mai vine unul. Hai treci încoa. Hai, Motorola, vine încoa, mă. Tu-ți moțul tău, ai luat din chestul meu? Trage cu arcul! Bă, mam! Să te ajut să ai. Mă, tu măcar te uiți în chat? Nu, ai murit? Nu, am pierit. Și eu. Uite, l-am omorât și pe mine cu arcul. 42. Am intrat. Uite-te, Heriol. A, bună. Ești... A, am lag. Te văd cu spatele la mine. Te întorci așa... Bă, eu râs să te... N-ai obraz, frate, de te întorci așa cu spatele la mine. Dar nu m-am întors cu spatele, tu te uiți în sus. E lag? Da. Nu e lag, hai repede. A, nu mai este la gata. Da, e fain rău. Stai așa... O, am Ender Pearl. Și eu. Așteaptă-mă și pe mine și mergem amândoi la mid. A, nu, dar de ce să merg eu cu tine? Dai mai încetul. A venit unul la mine pe insulă, cred. Nu știu. Sper să... Nimeni la tine pe insulă. A, bine. Bă, nu știu dacă nimeresc Ender Pearl la mid. Eu am nimerit. Te rog, zic că da. Am nimerit fix în vârf. Să-mi păstrez și mie ceva câte omor. Că tu nu meriți nimic din chesturile astea. Power 5. Bă, tu ești nebunul la tot. De ce iei tot? Abia am venit și iei tot. Vrei Ender Pearl sau ce vrei? Nu, ce ai de mă de la tine? Dă și mie. Buți. Dă și mie. Ia, na. Că te pârjolesc. Am power 5, deci dacă... Și eu am power 5. Mamă, l-am nimerit pe unul. Unde e sus? Ce rect i-am dat. Mamă, ce rect i-am dat. Unde ești? A, uite-l. Uite-l pe nebun. N-are chestplate. N-are ce face și n-are chestplate. Mă duc pe el? Mă duc eu. M-am dus eu. Eu am murit. Oh my god, ai murit? Da, n-am dat bine cu Ender Pearl. Oh, m-am făcut full de mădă. De la el. Bravo. Unde n-ai dat cu Ender Pearl bine? Da, n-am dat cu Ender Pearl.
Păi dacă ești în ablist. Tragi, Noni! Doamne, știi păcățelul ăsta. Da, cum îl cheam pe cățelul tău? Noni! Noni. Da, Noni. Eram. Mamă-i lag. Du-te la ăla, că e pe insula lui și nu se uită la tine. Aba da. Lasă-l, frate! E în ablist, nu se vede. După fața lui și după... Du-te. Am dat-o. Stai așa. Amender, vreau un golden apple sau un măr a, uite așa. Ăsta avea în chest golden apple. Nu, n-avea golden apple, avea... Îmi trebuia mie un... Normal. E cineva la spawn? L-am văzut pe Să mă unul. la ceilalți. Ăsta, nu, sunt amândoi pe insule, uite, sunt... I-am văzut. Bună! Fac timp. Nu fac timp, hai că se bat. Gata, l-am omorât. Mamă, ce... Îl omor. Du-te repede, care vreo 5 HP, 6. Gata, e mort. Este! Bine, Heriol! Bine, Heriol! Deci, să lăsați 10 like-uri, 1500. Am înnebunit. Hai să nu exagerăm. Hai să nu exagerăm. Hai pe 19, nu. Nu. E lag. Pe 2. Pe 2, nu. Pe Bine. 19. N-am intrat. Bine, am ieșit rapid. Pe 11. Am intrat. Bravo. Unde ești? Îl pândesc pe Heriol. Uite! Te văd? Nu te văd. Păi dacă te uiți în pământ, normal că nu mă vezi. Nu mă uit în pământ. Bine. Oricum, nu știu de ce-i lagul ăsta. Nu știu, o cam înnebunit serverul. Ok, asta e ultima rundă, bă. De ce? De aia, că vreau eu. Nu mai filmează episodul sau... Nu, frate, m-am filmat deja episodul, dar am filmat destul de multișor. Nu mult, dar destul de multișor. Bă, tu pe unde ești? Sper să nu mor. La mid, la spawn, adică... Nu te uita în chat. Oh my god! M-am aruncat singur, dar nu știu cum. Am sărit în sus și făceam podul. Oh my god! Am murit! Nu, n-am murit! Oh my god! Bă, tu ce faci aici? Eu Ești full de MD? A, fără De ce? buți. Întreb. Corel, ești nebun. Mă, tu! Știu! Zi și mie dacă unde sunt ceilalți, adică... Păi, vezi că e unul la spawn și e noob rău. Deci du-te la el. Are chestplate de iron și cască de... E sus. E sus în copaci. Își armură. Deja... Cred că ești mort. Ia uite-l. De asta zici? Oh my god! Oh my god, a spart blocul când am căzut. Oh my god. Hai să facem încheierea aici, în spate. Bine, unde? În spate, hai. Hai. Ok, lume, cam atât cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like la el pe canal și la mine pe canal. Mă bag așa în tine. Corel combinat cu Heriol. Uite așa arată Corel combinat cu Heriol.
Ok, lume, bye bye.